Team Bahtale Romale. Sănătate multă și la mulți ani la toată lumea. Opre Roma, si vahta cana, ai de mansar, salumache Roma, o cale muite, cale aca, cale va mensar, e cale aca. A romale, așa vale. Așa cum am promis și în anul trecut, de pe această scenă, la restaurantul Mia, începând cu ora 20, organizăm noi balul romano, balul țiganilor, cu intrare gratuită, așa cum am promis. Sigur că s-ar putea să fie lucruri care nu sunt chiar toate de nota 10, dar este un început, este un lucru care este demarat și pe care o să-l continuăm. Domnul George Avram, domnia sa, de-a lungul timpului, ne-a sprijinit în realizarea acestei importante manifestări. Îl invit la microfon să vă salute și domnia sa. În primul rând, la mulți ani tuturor celor care poartă numele de Maria, domnișoarelor, doamnelor și derivatelor din acest nume. Așa cum v-am obișnuit în ultimii ani, în ultimii 15 ani, am fost mereu alături de dumneavoastră la această manifestare, sunt și astăzi alături de dumneavoastră la această manifestare. Vă urez să aveți spectacole pe plac, aici de pe această scenă și de seara la bal să vă simțiți bine. Vreau să vă salut, să vă spun Team Bahtale Romale. Sănătate multă și la mulți ani la toată lumea!